Radio Paradies Kynir. Imagine yourself in the middle of an ocean. The water is cold. Besides, you have your right arm tied to your back. Unde sunt cele 30 de milioane? Jolt is my right arm. Telefonul a fost dat de o femeie. And you are my left arm. Pe o insulă în Canare. Nu mă bag. Punct. I need you to free Zolt. Hey, shut up! Vreau să mi te confesezi. Nu vă teamă că o să vă pierdeți clientela cu muzica asta? Din contră, încercăm să o educăm. Pe o insulă în Canare există un limbaj fluierat.